acest video vom vorbi despre vacile Highland. Vacile Highland sunt foarte ușor de îngrijit. Comparativ cu alte rase, care pot fi mai sensibile la boli sau condiții de mediu, vacile Highland sunt extrem de rezistente. Acestea vacile Highland sunt renumite pentru blana lor lungă și frumoasă, dar în spatele aspectului lor impunător se află o rasă de vaci extrem de rezistentă și ușor de întreținut. În comparație cu alte rase de vaci de carne, vacile Highland au câteva avantaje clare care le fac ideale pentru orice fermă de familie. Una dintre trăsăturile care le face unice este adaptabilitatea. Spre deosebire de alte rase care au nevoie de pășuni bogate și terenuri fertile, vacile Highland se simt excelent pe terenuri mai puțin favorabile, inclusiv pe terenuri stâncoase sau muntoase. Aceste vaci sunt perfecte pentru fermele care nu dispun de condiții ideale, iar acest lucru reduce mult costurile și eforturile pentru îngrijire. Nu necesită o îngrijire constantă și sunt mult mai puțin susceptibile la probleme de sănătate, ceea ce face ca întreținerea lor să fie mai simplă și mai economică. În ceea ce privește carnea, vacile Highland produc o carne de calitate superioară. Este o carne mai slabă, cu un conținut scăzut de grăsimi, dar extrem de fragedă și suculentă. Gătită corect, aceasta are un gust deosebit, care nu se poate compara cu cel al altor rase de vaci de carne. De asemenea, vacile Highland sunt crescute într-un mod natural, fără hormoni sau antibiotice, ceea ce o face o alegere sănătoasă și sustenabilă. Aceste vaci nu sunt doar eficiente din punct de vedere economic, ci și extrem de prietenoase și calme. Sunt ideale pentru familiile care doresc să crească animale, deoarece sunt ușor de manipulat și nu necesită multă muncă fizică intensă. Cu vacile Highland, copiii și întreaga familie se pot bucura de o experiență autentică la fermă, învățând să îngrijească și să iubească animalele. În concluzie, vacile Highland sunt nu doar ușor de crescut, ci și o investiție excelentă pentru orice fermă de familie. Rezistente, adaptabile și producând carne de calitate. Aceste vaci sunt alegerea perfectă pentru cei care vor să se bucure de carne proaspătă, sănătoasă și să aibă grijă de animale într-un mod simplu și natural. Pentru o fermă de familie care vrea vaci ușor de întreținut și carne de calitate, vacile Highland sunt soluția perfectă. Începe și tu să crești vaci Highland și bucură-te de toate beneficiile pe care le oferă. Și asta a fost tot pentru astăzi. Sper că v-a plăcut să descoperiți mai multe despre vacile Highland, acele animale cu personalitate unică și un aspect deosebit. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like și să vă abonați pentru mai multe clipuri interesante. Dacă aveți întrebări, lăsați-le mai jos. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Iar până data viitoare, vă doresc o zi minunată.